using your common sense. Everybody watch out, cause the bomb is lit. Asta e de story. Asta e intro direct, știi, nu? Știi că suntem urec și asta e intro, adică ești conștient de asta. Bro, eu sunt conștient că suntem în rec tot timpul, nu? Bravo. Despre asta e vorba. Welcome. Bine te-am găsit, bro. Welcome to Advertising Unplugged, ca să zic așa. Ești primul invitat și îți mulțumesc mult de tot. Bro, eu îți mulțumesc pentru invitație. Suntem niște deosebiți. Bun, facem podcastul ăsta să așteptăm noua generație, în principal. Pe lângă să scăpăm de frustrări, să mai dăm un pic din toate frustrările care se adună de-a lungul anilor, dar în principal vreau să am chestia să give back to society, cumva. Știi că am discutat de anul trecut. Da. Și o ai și tu. Se vede că o ai. Și atunci vreau să, cumva oamenii care se apucă de advertising sau vor să se apuce de advertising, că sunt la început de drum, că sunt pe la jumate și vor să se repoziționeze, sau că lucrează la client și vor la agenție, sau lucrează la agenție și vor la client, whatever. Prin aceste podcasturi vreau să vadă the real thing. Întrebările știu că l-am setat dinainte, o să mai fie și altele pe lângă, că vă știu foarte bine că sunt un vagabond I would bătrân, expect no less. că sunt un vagabond bătrân, dar sunt chestii care oricum se știu, sunt chestii care trebuie discutate la un moment dat. Bun, hai să vedem. Alex Cernătescu, cel mai loved or hate antreprenor de digital din România. Cred că așa e la tine. Este ori te iubește lumea, ori te urăște. There's nothing in between. Ceea ce nu e not a bad thing, ca să zic așa, e pe reality. Hai să spun o chestie. Sunt de acord cu tine. I wouldn't have it any other way. Și îți explic și de ce. Tu ca să iubești sau să urăști, folosești aceeași energie și implicare. La sfârșitul zilei, decât să treci anonim prin viață, să nu ai niciun fel de impact, să nu deranjezi, mai bine să deranjezi jumate, să te iubească jumate, dar la sfârșitul zilei, cred că cel mai important este, chiar dacă te urăsc, chiar dacă te iubesc, toată lumea să te respecte prin ceea ce faci. Da? Pentru că sunt oameni pe care îi urâm și respectăm, oameni pe care îi iubim și respectăm și cred că respectul e cel mai important și la sfârșitul zilei orice ai interpreta într-un fel sau altul prin filtru emoțional, faptele sunt fapte și ce faci și ce construiești nu poate fi comentat și nu poate fi șters. Deci tu zici că cât timp construiești un legacy, fuck it. Da. Și un legacy care, scuze-mă, peste ani o să arate progres, că de fapt despre asta e vorba. Absolut. Și e foarte interesant apropo de chestia asta cu hate-ul, știi? Hate-ul, când cineva urăște, pleacă de fapt din interiorul acelei persoane. I agree. Că persoana aia simte hate-ul, știi ce spun? Tu nu simți, tu mergi pe stradă, tu faci misiunea ta, ai focusul tău, targetul tău, știi exact ce ai de făcut, știi exact când o să fii în 3 ani, 5 ani, 10 ani, 20 de ani, it doesn't fucking matter, știi exact ce ai de făcut. Întâmplător, când tu faci și construiești, oamenii în interiorul lor sunt puși în fața faptului că, băi, uite, ăla construiește, eu nu construiesc, sau ăla se riscă, eu nu m-am riscat. Și atunci cumva, în loc să... Și așa este o chestie foarte importantă apropo de generația tânără și cum interpretează ei succesul. Nu e ca pe vremea noastră. Da? Pe vremea noastră, zici de parcă am avea 100 ani. Pe vremea noastră... Jur că mă simt că la 100 de ani. Bro, n-arăți o zi peste 20. Ideea este așa, în generația noastră, noi ne uitam la succes și spuneam, bă, cum să fac și eu să fac la fel? Discutam cu oamenii ăia, încercam să învățăm, aveam respect, investeam timp, muncă, să furăm meserie, da, să învățăm. În momentul de față, din păcate, lucrurile nu mai sunt chiar așa. Reflexele nu mai sunt aceleași. E și tot internetul ăsta, pornind de la TikTok, The Mother of All Evil, da, până la toate canalele astea care cumva te învață să cauți instant gratification și pe o minte și un suflet încă nemature, da, la vârstele astea fragede, normal că e foarte complicat să te gândești pe un plan pe termen lung. Normal că vrei instant gratification, da, îl vezi pe ăla cu Lambo, vrei și tu, dar nu te gândești. Ia să vezi pe ăla cu trotinetă electrică și vrei și da. tu, de la levelul ăla. Da. Știi? Și e complicat. Băi, ai spus o chestie foarte, foarte mișto. Noi avem o serie de întrebări discutate, dar ajungem și la ea. Dar mi se pare că ai spus o chestie foarte mișto. Noua generație care, bă, știi cum e? Toată lumea, părinții, bă, ăștia noi nu înțeleg, nu mai fac nimic, e whatever.
băi, iarăși au venit ăștia noi, nu ne mai înțelegem cu ei. Băi, dar mi se pare că they want more than they can handle, ca să zic așa, in a fast way, that they are not willing to put in the effort. Adică și noi, ca și părinții noștri, bă, până când am ajuns într-o poziție, prieteni, dacă n-am lucrat gratis și peste program, de mi-a ieșit pe ochi. Adică, no offense, dar să-mi vii la muncă la ora 8 și la ora 5, deci eu plec, ok, I get that, e ok. Băi, dar nu veni după aia în 6 ani și spui, de ce nu sunt promovat? Păi ce ai făcut? Mi-a făcut jobul. Păi da, pentru asta ești angajat, că noi când ne întâlnim și we shake hands, și cum e asta, eu le dau un exemplu, ca și cum eu construiesc o casă și mă duc la constructorul ăla și zic, băi, hai să facem o casă cu 2 etaje. Gata, bă, să facem cât costă? 100.000 de euro, ia 100.000 de euro. Și peste 2 luni mă duc și zic, vreau să facem încă un etaj. Păi da, dar mi-a dat 100.000 de euro. Păi am înțeles, dar hai să facem încă un etaj. Sau vine el la mine și îmi spune peste încă 2 luni, ți-am făcut primul etaj, mă dat 50.000 de euro. Păi de ce? Păi ca să spun și sigla pe casă. Că dacă nu eu plec. Trebuie să înțelegi că contractul de muncă este un contract, că fix asta este. Eu te plătesc ca tu să-mi livrezi ceva. Dacă vrei ceva în plus, trebuie să aduci ceva în plus. Corect? Lăsând inflația, creștere, whatever, ca de aia sunt alte discuții. Dar if you want to grow in a job, you need to give something first. Am foarte multe exemple. Vreau să fac o mențiune foarte importantă pentru privitorii noștri. Nu vreau să generalizez. Nu toată lumea e la fel. Doamne, și sunt și niște gems in this generation, niște oameni extraordinari. Dar vreau să spun un lucru. Am văzut niște situații la polul opus, gad. Apropo de ce zici tu, gata, plec la 5. Bă, dacă programul e setat la ora 5 și ai făcut tot ce aveai de făcut, merge liniștit. Dar acum eu vin și spun o chestie. Nimic măreț nu s-a făcut fără investiție. Mai mult decât atât, noi am fost învățați, bă, să ne luptăm cu problemele. Adică, băi, dacă aveam o problemă, o luam ca un challenge și stăteam noaptea și mă gândeam cum să o rezolv. Da. Bă, dar nu pentru cine lucra. Da, dar pentru mine, mă. Aici am avut niște discuții, extraordinare, pe de-o parte din nou, nu generalizăm. Bă, dar am avut unele care m-au șocat, la modul încerci să sugerezi cuiva să evolueze, să facă mai mult pentru el sau pentru ea și se luptă cu tine pe chestia asta și este cel mai ciudat sentiment pe care poți să-l ai. Mai ales când tu vezi potențial în el și știi că poate mai mult. Știi? Că de obicei, hai să luăm când un manager sau un lider sau whatever îți spune că poți mai mult, el nu spune că poți mai mult ca să să facă pe tine să lucrezi mai mult. El spune că poți mai mult pentru că vede chestia asta în tine și știe că poți să crești. Credeți-mă că nu are nimeni timp to waste time, hai că poți mai mult ca să obțin încă o oră de la tine să muncești. Pă, bune, nu, it's not about that. Oamenii care sunt lideri au cumva acest, nu știu, zic o chestie maternă, paternă, whatever, să crești pe altul. Pentru că you see the potential și vrei să-l ajuți. Nu știu, e o chestie pe care toată lumea o are, dar nu o spune. Am învățat o chestie apropo de ce zici. Vreau să o share-uiesc, că ne-am dus în direcția asta de leadership. E o chestie care am învățat-o târziu în viață și vreau să o share-uiesc ca alții să o învețe de vreme în viață. Am învățat cu greu să nu mă mai lupt cu oameni pentru ei. Repet, read that again, #read that again. Am învățat târziu în viață să nu mă mai lupt cu omul în interesul lui. I'm not doing that anymore. Și am făcut-o foarte mult. Ce frumos ai zis. Păi nu, dar așa este. Și mi-am dat seama că, practic, eu să vin să duc o luptă pentru tine, în interesul tău și cel mai mare dușman al nostru în interesul tău ești tu. Te rog, mergi mai departe, descurcă-te. Mi-a luat foarte mult și o chestie cu care am pierdut foarte mult timp. Unii zic, mai e asta din bătrâni, că nu mergi să faci bine cu forța. Știi ce zic? Da. Adică, eu cred că e deeper than that. Dacă omul ăla nu vrea să se pună umăr la umăr cu tine să lupte pentru el, îl lași. Îl lași. Poate să sune ciudat, poate să sune contraintuitiv, dar lași. Mai mișto, stai. Că e așa, da, eu lupt col cu tine, dar you get a big money. Păi dacă eu fac asta de ani de zile, eu am investit, eu am riscat. Că, da. Băi, din contră, băi, să am acces, băi, dacă când eram mic, frate, deci să am acces la anumiți oameni, care acum nu mai e atât de greu să ai acces la oameni. Ok, e hard,
dar nu e atât de hard să ai acces la oameni, băi, să ajungi să vorbești, numai să ajungi să vorbești cu omul ăla, dar să ajungi să furi meserie de el, că asta este, hai să fim serioși, în școală înveți un basic al basic-ului, nici măcar nu mă uitam, vorbeam cu niște oameni, nu știu terminologie după ce termină, că intră în corporație sau în agenții și nu știu terminologie, că să duci să scrie un pitch, hai scrie un pitch, caut pe YouTube, caut pe Google, pardon. Bă, aici sunt două chestii. Dacă agenția sau corporația l-a trecut de procesul de interviu și și-a asumat chestia asta, atunci trebuie să poată să se pregătească imediat cu un parcurs inițial în care ăsta să învețe foarte repede într-un mod accelerat și atunci l-a luat pe soft skills și e încă o chestie foarte importantă. În momentul de față, 99% din ce contează, pentru noi cel puțin, sunt soft skills, atitudine, personalitate, dorință, pentru că skill-urile le predăm, le învățăm, le dăm, deci nu mă mai interesează să știe deja, mă interesează să vrea să fac. Trebuie să aibă un mic, evident, o înclinație trebuie să ai, dar prefer oricând și e chiar 80-20, atenție, în cazul meu, din nou, nu generalizăm, 80% pentru mine contează atitudinea și 20% skill-ul sau înclinația în direcția aia. În rest nu mă interesează, pentru că sunt atâția care au pus, și aici iar e o problemă care, bă, în timpurile, adică nu știu, la începutul nu era așa. Fii atent, citește 3 pagini în plus, ceea ce e de respectat. Deci citește 3, vede 2 podcasturi, citește un PDF și se duce la un nivel de la minus 10 la minus 5. Și după care se poartă de parcă e plus 100. Știe tot, bă, și zici, stai un pic, adică tu practic este situational awareness 0 și n-ai ce să faci cu oamenii ăștia, n-ai ce să faci cu unii care chiar sunt super skilled, dar au o atitudine de căcat, înțelegi, ca să nu... Ne-am transformat în părinții noștri, mă? Că vorbim de 10 și ne plângem de noua generație. Ăștia tineri, tată, ia uite, nu mai fac nimic. Am spus de 10 ori că nu vreau să generalizez, pentru că vreau să fac încă o mențiune. La polul opus, mare atenție, la polul opus sunt cei din generația curentă extraordinar, cei cu care noi construim în fiecare zi, cei pe care te bazezi, cei de la care te încarci de energie, cei care îți dau satisfacția că cresc în fiecare zi lângă tine. Nu generalizăm. Ca și în generația noastră întotdeauna există și bune și rele. Da? Ca să înțelegem, discuția asta nu este ca să certăm pe cineva. It's not about that. Discuția este că aveți în față un om care angajează zeci și sute de oameni în viața lui și în România și afară. Și atunci trebuie să înțelegeți că când mergeți la interviu și stați cu el de vorbă, sau stați cu mine de vorbă, dar în principiu când stați cu el de vorbă, you need to understand the man. Știți că discutam un podcast mai devreme cu Alexandra, băi, fă-ți research la interviu, dar fă-ți research și despre companie, dar și despre omul cu care dai interviu. Lasă HR-ul, că HR-ul e HR-ul și cu cine vorbești. Dar la un moment dat o să ai un interviu cu un manager sau cu un director sau cu un owner în cazul tău. Și do the fucking research, că altfel o să picați și după devii frustrat. Dar de ce am picat? Că de research și a fost altfel vorbit frumos. Am atâtea exemple, bro, cu chestia asta, este incredibil. Am avut situații în care, ok, vin pregătiți, totul bine, discutăm una alta, spun ce au de gând, ce vor, ce pretenții, ce își doresc, unde se văd, dar fără să întrebi neapărat. Fine. Și la un moment dat, 20 minutes in the discussion, pentru că toate ești foarte curios să vezi unde se duce. Da? Where is this going? Că n-am mai văzut așa ceva. Și la sfârșit zici, ok, nice. Cu ce ne ocupăm noi? Nu știu. Ce face compania asta a mea unde ai venit? Nu știu asta. Digital. Nu. Am avut măcar digital? Eu am venit, am citit descrierea postului, până la urmă eu mă pot adapta în orice domeniu. Păi zic, dar în ce domeniu suntem noi? Și s-a uitat până în jur așa căutând indicii. Nu e că aici. Nu, a găsit ușa, dar ideea e că am avut tot felul de situații extreme, care mie mi-arată de fapt zona aia de soft skills de care spuneam. Că pe mine nu mă interesează să-ți dau test de tehnic, de technical quest, da, whatever, în orice direcție ai fi. Pe mine mă interesează de fapt dacă tu vii și spui ceva interesant, dai un citat dintr-un articol de-al nostru, spui că ți-a plăcut o campanie, orice, bă, mi-arată că așa o să faci și pentru clientul meu. Că de fapt pe mine nu mă interesează pentru mine, mă interesează pentru clientul meu. Și atunci eu vin și zic așa, eu când mă uit la tine și tu
îmi spui că nu știi cu ce ne ocupăm sau că nu știi ce face compania asta sau ce ne diferențiază din research-ul tău. Păi când vine clientul meu și eu ți-l dau pe mână și tu te porți așa și nu înțelegi ce face ăla, ce probleme are, cum să-l ajuți pe clientul ăla, asta odată. Doi, dacă eu te văd pe tine, din nou, respect foarte mult și la noi este literă de lege asta cu work-life balance. Întotdeauna am fost așa, dar nu supraîncărcăm oamenii, dimpotrivă, ținem agenția mai subîncărcată, da? Dar spun o chestie, odată la 1000 de ani, apare o urgență. Dacă tu vii cu atitudinea de factory worker, când noi nu impunem, păi eu mă gândesc, când are, nu știu, Gabi o problemă, să zicem, păi tu ce faci, mereu. mă? Gabi Da, mereu bine, problemă. Gabi are foarte multe probleme, da. Când are, cineva o problemă și păi eu văd în tine cum vorbești și îmi imaginez cum o să te porți cu clientul ăla. Și nu vei face parte din organizația asta. Și cred că, fix ce spuneam mai devreme, dacă eu nu mă pregătesc să vorbesc cu tine la interviu și n-am chestia asta, băi, acum trebuie să mă pregătesc să vorbesc cu clientul ăla, mai ales cum mă duc în pitch. Da. Adică if I don't have what it takes, dar da. Asta a fost primul capitol de azi. Hai să-l închidem aici, că deja este, nu știu, să-l numim într-un fel. Ce crede Alex Cernetescu despre noua generație? Păi nu, Alex Cernetescu crede în noua generație. Alex Cernetescu crede în potențialul lor. Alex Cernetescu crede că ei sunt cei care o să ne ducă mai departe tot ce facem. Mai mult decât atât, fii atent. Alex Cernetescu știe că dacă există vreun competitor adevărat al nostru, sunt ei. Mie nu mi-e de ăștia din generația mea, că noi deja ne-am așezat fiecare pe bucata lui. Nu. Cine o să vină să ne rupă pe noi sunt ăștia din generația asta. Tare asta, că și acum am vizionat că o spune chiar așa, am venit că și noi suntem cumva noua generație de advertising. Da. Și fiecare e așezat, da. Și atunci mie nu mi-e că ok, că ne știm toți între noi, ăia suntem, da? Nu. Ăștia o să ne rupă, pentru că fii atent, am discutat într-adevăr mai mult și am încercat să dăm niște sfaturi, dar fii atent, ăia care fac de 10 ori mai bine ca noi. Băi, sunt digital natives, ăștia s-au născut cu ecranul în mână, înțelegi? Noi practic ne-am adaptat unui shift. Ăștia s-au născut în el. Dacă ei știu ce au de făcut, ne rup pe noi, ne îngroapă, înțelegi? Și știi ce? Să mă îngroape și o să zâmbesc în timp ce mă îngroapă, că asta îmi doresc de fapt. Păi asta am făcut și noi cu... Asta îmi doresc. Adică, hai să fii sincer. Asta am făcut și noi. Corect, bătături de la lopată, dar na. Acum... Mai ai o hârtie de disc, mai ai un burnout, dar you move on. Infinite Stefanini acum, Infinite Solutions, la început, corect? Povestește un pic, cum ai început-o, când, cum ai ajuns aici, că e o poveste, ești singurul exit, nu? Pe digital din România, nu mai e nimeni. Nu UiPath, nu vorbesc, la nivelul ăsta de mare. Nu cred, nu știu, adică evident noi nu știm toate informațiile, dar la nivelul ăsta nu știu. Pe secundă, că ai fost și sunteți cea mai mare agenție de digital independentă din România, da? N-a mai fost altă agenție de digital independentă din România care să facă, nu e exit, e un merge, corect? E un joint venture. Un joint venture. Care are elemente și din exit și din merge. Deci, nu e nimeni, mai e, de exemplu, ăștia care lucrăm, Zitecu, dar Zitecu a făcut invers. Ei au fost IT și au făcut divizie de digital, voi invers, voi ați făcut hai să spunem merge. Sau joint venture, cum vrei să zici tu, cu o agenție, cu un agenție, cred că cu un grup, un grup foarte mare. Da, cu Stefanini. Așa, cum ai început, cum te-ai hotărât, de aia să fac agenție și cum am ajuns aici? Foarte important. Agenția am înființat-o împreună cu fratele meu Andrei. Tot ce am construit împreună. Poate să aveți pe Andrei întâlți aici. Da. Să vedem the other side, știi? Da, păi chiar mi-ar plăcea foarte mult, uite, dacă putem veni cu drag amândoi. Deci am înființat-o împreună. Cred foarte mult în ideea asta de parteneriat. If you want to go fast, you go alone. If you want to go far, you go together. True. Foarte important. Și parteneriatul în primul rând a fost ăsta dintre mine și Andrei. După care, evident, cu clienții noștri, cu oamenii noștri, cu furnizorii și așa mai departe. Adică, în momentul în care construiești în parteneriat, construiești de fapt un ecosistem de succes.
Pentru că e foarte important, apropo de cum am început. Și da, am început evident un apartament subînchiriat de la un student care a plecat după sesiune acasă, în sufrageria lui. Da, cum a venit gândul ăla, bă, ne facem o agenție? Cum a venit discuția asta? La o bere, la ceva, asta e mișto, how that spark comes. Bă, în principiu, ideea e cum se manifestă gândul ăsta antreprenorial, poate să fie în orice formă, da? Cred că, de fapt, întrebarea este când îți dai seama că trebuie să fii antreprenor. Și sunt câteva semne care trebuie să ți le identifici în tine. Primul, care la vârstă mai fragedă e văzut greșit, este problema cu autoritatea. Să ai o problemă cu autoritatea și spun, când ești mic, că trebuie să asculți, să faci ce ți se spune, băi, fuck off. Și dacă răspunsul tău nativ e tot timpul fuck off, lăsați-mă în pace, când ești mic e interpretat greșit, dar când începi să te apropii de chestia asta, și am făcut compania când eu aveam 23 de ani și Andrei 21, adică să ne înțelegem. Această problemă cu autoritatea, de fapt, nu e o problemă cu autoritatea, ci este dorința de a face niște lucruri cum simți tu. Da? Repet, este de fapt, eu n-am o problemă că ăla îmi zice cum să fac sau cu viziunea lui. Eu am o problemă că nu pot să o implementez pe a mea. Și atunci ăsta e primul semn. Dacă ești în diferite sisteme, evident unele corporații sunt foarte deștepte și atunci dacă tu ca format de antreprenor intern găsești un loc de ăsta în care ești lăsat în pace, să-ți faci ce vrei, să-ți implementezi viziunea with a very big degree, nu o să fie 100% cam cu firma ta, dar dacă e 80% și îți construiești când vrei divizii noi, departamente cu libertate antreprenorială. Asta este wet dream. Da, dar am văzut situații de astea. Se numește intraprenoriat și chiar, wow, chiar există. Deci asta e primul semn. Al doilea semn este apetența pentru risc. Băi, în antreprenoriat, azi ai, mâine n-ai, adică s-au fost situații în care efectiv nu aveam bani, adică nu știu, mergeam noaptea să parchez mașina la locul întâlnirii, apoi veneam cu autobuzul, că practic noaptea consuma mai puțină benzină și nu mai aveam bani să pun, da? Sau aveam cartele de backup pentru că nu puteam să plătesc abonamentul, dar nu puteam să plătim asta. Sau am avut situații în care practic în primul an, al doilea, în care câteodată veneau, urăsc cuvântul angajat, veneau colegii noștri și știu că îi dădea maică-sa bani de pizza unui designer și ăla lua pizza, era la, nu dau brandul decât dacă... N-am nicio problemă. Da. La Pizza Hut era o chestie de asta, că dai o pizza și primeai una moca și ăla din banii de la maică s-a cumpărat 2 pizza și ne împărțeam toți acolo la birou. Ce tare. Pentru că nu aveam bani, pentru că nu, și era în situația în care nu se plătea, adică clienții nu plăteau greu, știi, erau niște vremuri la un moment dat. Mai este și acolo. Da, mai puțin. Și atunci... Acum dă termen 120 de zile. Da, direct, ca să plătească în 240, se devalorizează, nu mai există moneda până. Da. Da, corect. Da, păi poți să ajungi la drept. Bine că nu ai făcut contracte în Bitcoin. Ideea este că ăsta e al doilea lucru. Ce faci tu în situații de risc? Pentru că antreprenoriatul, la orice nivel, da, dacă vorbim de exemple de genul Nokia, Toys R Us, uite-te la situația cu Netflix acum în prezent, unde era, unde s-a dus, ce sunt, adică just watch, da? Just look at it. Multe exemple, nu? Din trecut, alea mai vechi, Yahoo, adică, bă, poți să faci să fii 46 de miliarde, după aia 1 miliard, după aia 100 de milioane, poți să fii... Și atunci... Cum a zis aia de la CEO de la Nokia? We did nothing wrong, da. but yet we lost. Da. Și atunci antreprenoriatul presupune inerent risc. Da? Deci, 1, nevoia de a-ți implementa propria viziune și de a construi ceva. 2, felul în care reacționezi la risc și la uncertainty, de fapt. Pe unii oameni, și nu-s decât de 2 feluri, părerea mea personală, nu vreau să generalizez, sunt cei care se încarcă din nesiguranță și cei pe care îi distruge și îi consumă. Dacă pe tine te încarcă nesiguranța, și asta mă duce cu gândul la exploratori. Bă, de ce dracu unii să urcau pe niște corăbi neștiind unde se duc și când treceau prin furtunile alea să urcau pe Qatar cu pieptul dezgolit și să luptau cu furtuna și ajungeau și descoperau teritorii noi, și alții stăteau în marketplace acolo și vindeau roșii, știi, și făceau negoți pe pământ. Asta e, it is what it is. Și atunci asta e al doilea, da? Și al treilea lucru foarte important, ține foarte mult ca antreprenor
Și ăsta poate să fie, e singurul dintre ele care poate fi învățat, după părerea mea. People skills, vânzări. Nu am văzut niciodată un antreprenor care, fie că nu e natural făcut așa, să nu poată să vândă intern, extern, parteneri, pentru că să zicem că tu nu te pricepi la vânzări, da? Bă, dar trebuie să poți să-i vinzi unuia care să vină să vândă pentru tine, știi ce zic? Da, corect. Și atunci, asta e al treilea element. Și dacă tu cumva reușești să le îmbini pe toate astea, este prea scurtă viața să nu-ți o iei pe drumul tău. True. Deci Da. cam așa am început împreună cu fratele meu și împreună cu el am construit toată chestia asta. Ne-am împărțit tot timpul rolurile foarte clar. Nu a fost ușor. Da? Nu e ușor. You either make it or you don't cu familia. Noi, mulțumim lui Dumnezeu, suntem foarte apropiați, suntem în continuare o echipă, suntem uniți și putem să construim mai departe și cu noi noștri parteneri de la Stefanini, bineînțeles. Asta cu unirea vine și din familie, așa e familia. Da. A fost o familie foarte unită. Și ce a avut influență foarte mare la voi? Tatăl, mama, cum? Amândoi au funcționat sub de board administrativ, ca să spun așa. Întotdeauna au fost foarte echilibrați ca și management familial, nu știu cum dracu să-i spun. Dar au fost foarte echilibrați. Unul, doi, au lucrat foarte mult pe zona asta de încurajare și eram o familie care discutam, organizat toate lucrurile. A contat foarte mult, într-adevăr. Deci contează un pic și ce ai acasă, ca să zic așa, și suportul pe care îl primești. Un pic? Mie mi se pare că, deci nu știu cum să spun. Fii atent, dar îmi place, am spus comparația asta recent și vreau să o repet și la tine aici la podcast. Fii atent, tu până ajungi la vreo, nu-ți exagerez, până ajungi la vreo 30 de ani, ești ca o bilă de-aia la pinball. Și practic te naști, așa, te tragi chestia aia și pleacă bila aia la pinball și ăla ești tu și te lovești de chestii, bing, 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 bing și apar tot felul de lucruri care te influențează ca să ajungi la premiul cel mare. Eu cred că familia este practic prima parte aia din pinball machine, unde te duce în anumite direcții fără să-ți dai seama că da, tu ești bila, da, tu ești independent, da, ai o forță. Aia sau familia e safe de ăla de jos, în cazul în care pici de pic up și mai pun în coată să mai tragi. Da, aia... Da, absolut. Fiecare interpretează familia cum sau se folosește sau o internalizează cum e stilul lui, știi, că sunt oameni și oameni. Dar da, uite, pentru unii doar faptul că you have a safety net makes you a rocket, știi? Și era o poveste interesantă care aș vrea să o share-esc. O să zic varianta foarte scurtă, poate mai iau din flavor. Practic era un antreprenor care urma să intre în faliment, nu mai avea cash flow, nu mai avea nimic și era disperat pe o bancă într-un parc. Știi? E o poveste. Și la un moment dat vine lângă el unul îmbrăcat foarte bine și zice, ce ai pățit? Și ăsta spune, bă, uite, am o companie. Și povesti și cum zic, câteodată te descarci la un străin cu tot ce te apasă. Uite, am problema asta și, păi și ce ți-ar trebui să o rezolvi? Păi dacă aș avea $1.000.000 backing, aș putea să o pun iar pe picioare. Și ăsta, îi scrie un check, îl dă, ăsta el bagă în buzunar, îi mulțumește și spune, I will pay you back, mulțumesc mult. Ăsta se duce, se apucă, încurajat că avea check-ul în buzunar, construiește, dar nu-l cash-uiește, că de fapt n-avea nevoie, dar știa că există. Pune compania pe picioare, rupe, devine mega successful, scrie el un check de 5 milioane și se duce să-l caute pe ăla în aceeași zonă, știi? Și tot căutându-l să pay him back și să-i dea și check-ul inițial neatins, știi? Și practic ăla îi spune, găsește pe doi care îi spun, nu mă, ăla e un nebun care tot evadează de aici, de la azil. Ce business, visează că e milionar și dă cecuri la oameni, știi? Ce tare e asta. Știi ce zic? Ce... Banii ăia nu existau niciodată în buzunarul lui. Dar mental, faptul că știa că are milionul ăla să intre în el, dacă așa a construit compania fără să aibă nevoie de un leu. Și ce încerc să spun, apropo de safety net și așa mai departe, întotdeauna it's all in the head. Totul e despre a înțelege că tu cu tine trebuie să discuți foarte mult intern. E foarte important, da? Ăla și-a rezolvat problema intern, avea tot ce îi trebuie la el și toți suntem în aceeași situație. Și aș mai spune ceva on top, trebuie să înțelegem că în moment când vedem tot felul de exemple de la alți oameni sau vedem tot felul de căuturi pe YouTube sau pe TikTok sau pe whatever, băi, luați bucăți din ele, că omul ăla nu a trăit în realitatea voastră, știi? Deci o să zic două chestiuni. Există un citat pentru orice.
Deci dacă vrei să demonstrezi ceva în viața asta, sigur găsești un citat. Că e bun, că e rău. Există un citat pentru orice stare de spirit sau mentală o ai tu, care poate să-ți dovedească că tu ai dreptate, la fel cum există un citat și pe partea cealaltă, care că există un citat pentru fucking everything in the life, pe internet. Un citat pentru orice. Asta 1, 2. Încercați să înțelegeți procedura prin care, sau structura spuselor oamenilor, neapărat acțiunile lor. Și e fix ca fă ce spune preotul, nu ce face preotul. Și voi zice, noi de avem 3 copii, dacă eu mă duc la un, nu știu, psiholog, la un de coach de familie, whatever, care el nu are copii, care are un copil. Prietenul, te crede foarte guț, dar eu am 3, că treci tu cu 3, da, unul bolnav, da, și vezi cum e. Și după aia poți să vii să-mi dai advice, adică, de asta zic, fiți foarte atenți de unde vă luați exemplele și advice-urile și încercați să le treceți prin filtrul vostru, că you don't have that life, you don't have that resources, you don't have that everything. Dar coming back to the family. Familia este foarte importantă. Acum este iarăși moda cu la muncă, we are a family, până când te concediezi, știi, după aia nu mai ești family, că ai fost a family, că mai dispar și familia. Eu am o vorbă, toți foștii noștri colegi s-au concediat singuri. Mare atenție. Sau așa. Acum părăsi familia, hai să spunem. Cum faci să creezi echipe și cum vede Alex Cernătescu echipa ideală pentru el? Echipa ideală din lume, că nu ai cum. Echipa ideală pentru el. Nu te întreb dacă o ai sau nu e despre asta. Bă, as it happens, chiar lately, chiar, da, not without challenges și nimic nu e perfect întotdeauna, dar, fii atent, echipa ideală, după părerea mea, este una complementară și asta am învățat lucrând foarte mult în America și 90% din noul business pe care îl avem anul ăsta, de exemplu, vin în America, da? Lucrăm foarte mult acolo, suntem mega extinction în US. Zero ego, maxim de personalitate. Repet, zero ego, maximum personality. Dar asta este un lucru care l-am învățat sau mi-a fost confirmat de ei. De ce? La noi ego și personalitatea sau know-how sunt foarte confundate, adică gen să spunem că tu ești subject matter expert pe o chestie și tu spui cum ar trebui făcută și vine unul fresh, nu e oficial subject matter expert, bă, dar are un punct de vedere mai bun. În America, expertul de 30 de ani în domeniul ăla îl aude pe ăla micu cu ideea și spune facem că bravo mă, mersi mult, uite învăț în fiecare zi. Și ăla când se duce seara acasă la cină, povestește cum unul mic i-a dat lumea peste cap și zâmbește și e fericit că a învățat ceva nou. În România, cine e mă ăla să zică? Păi ce facem mă? Ia ieși mă afară, du-te ca mine, eu sunt șeful. Fuck that. Adică ce încerc să spun este că o echipă ideală este complementară. Oamenii se completează unii pe ceilalți. 1, 2, personalități puternice, da? Pentru că, de exemplu, băi, eu am văzut oameni cu super idei și am avut, da, poate o să se uite și o să se recunoască în ce spun, nu dau nume, care îmi spune, nu, păi oameni, nu vreau să-i dau, da. Dar fii atent situații. Aveam în care după meeting, deci tăceam mălc și după meeting îmi spunea 3-4 intervenții extraordinare care le-ar fi făcut. Și mi-a stau cu el de pământ sau cu ea, că am avut situația asta și cu băieți și cu fete. Zic, bă, de ce dracu nu vorbești acolo? Păi nu m-am... Deci, atenție, strong personality. De ce? Pentru că degeaba ești geniu dacă ești în capul tău. Adică, da, dar nici ego. Ego înseamnă practic să nu mai vezi în jurul tău decât ideea ta și să nu poți să colaborezi. Și deci asta e o echipă ideală, practic, pleacă de la o dinamică foarte sănătoasă de comunicare și colaborare. Ce pui tu pe dinamica asta? Ok, mâine construim o rachetă, bine, mâine vindem cartofi, ok, mâine facem o campanie, ok. With the right team in place, da, cum zicea ăla, era un TikTok care e one of my favorites, zice unul, ce armată? Give me 3 motherfuckers and I can take down a country, înțelegi? Da, corect, da. Zice, da. Așa e. Give me 3 motherfuckers and I can take down a country. Adică la sfârșitul zilei, dacă ai o echipă, că de-aia vezi și în filmele alea, ai un Delta Force de la de 5-6 demenți care trec pentru o armată de 500, da?
Which brings back, apropo de, dacă te uiți, și asta este downfall-ul multor agenții care promiteau ceva, adică bă, mamă, te ziceai, mamă, să vezi ce o să facă ăștia, unde se adunau numai șmecheri și se distrugeau în 6 luni sau un an, dispărea cu totul. Știi de ce? E o vorbă extraordinară. Și agențiile. Nu vreau să vorbesc de Nu asta. le zice, dar le știu și Nu, eu. da. Și dar ne gândeam, zic, mamă, ce tare o să fie ăștia. Băi, frate, abia aștept să văd ce o să facă. Și n-au făcut nimic. Dar știi de ce? Ai, ca să răspund la întrebarea cu echipele, ai o vorbă care mi se părea extraordinară. Nu mai știu cine a spus-o, cred că Alexandru cel Mare. Să teme mai rău de o armată de oi condusă de un leu decât de o armată de lei condusă de o oaie. Înțelegi? True. Ce zic? Do the math. Și la sfârșitul zilei este foarte important să internalizezi vorba asta. Nu poți să faci cu mulți indivizi, cu ego-ul cât casa să faci o echipă, dacă nu poți să-i pui să lucreze. Visul unei echipe este, da, o armată de lei condusă tot de un leu. What the fuck? De atunci ai câștigat tot. There's a caveat to it. Mecanica funcționează, ce spun acum, dar trebuie să fie for real. Adică nu poate fi bullshit sau construită teoretic. Fii atent. O armată de lei condusă de un leu funcționează numai dacă there's a bigger purpose than all of them, including the leader. Și atunci, atunci numai da. așa funcționează. Atunci da. Spun pentru că... Atunci da. Da. Și atunci ce se întâmplă? Nimeni luat din armata de lei, plus leadership-ul de lei, plus leu alfa, whatever, nimeni de acolo nu o să poată să fie mai mare decât viziunea comună. Da? 1, 2, o viziune comună destul de mare îți inspiră orice fel de leu. Da? Pentru că dacă reușești să o vezi și să o verbalizezi și să o sintetizezi, crede-mă că leii will follow. Da? And they will go together. Apropo de asta organizațională, e foarte important să fii atent la niște chestii care le înveți cu sânge, pe pereți, adică toți facem greșeli, nu? Că experimentăm, testăm. Îmi place foarte mult o chestie care circulă pe net, care tot așa m-a inspirat foarte mult, nu știu dacă e adevărată la nivel, cum să spun eu, dacă chiar așa se întâmplă, aia cu lupii, cum merg lupii. Nu știu dacă e adevărată neapărat. Da, e o discuție lungă. A fost adevărat, pe aia unii au spus că nu, whatever, dar De ce îmi place? principiul e mișto. Principiul e mișto. Principiul e mișto, nu mai contează dacă l-a Principiul e mișto. Și crede-mă că it works. Dacă vrei să crești echipă și să funcționezi ca o armată. Ai zis de America. Cum e? Mișto. Ești cum mă așa, ești Columb al nostru, te duci și ai descoperit acum pe digital. Nu prea sunt ca agenții Nu care au sunt. descoperit. Nu sunt. În România, Au mai încercat și n-au reușit. They În failed. România, Da. mă refer. Și vreau să vorbim neapărat de bugete, că e clar, aia e it is what it is. Nici cât costă pe oră, nu e despre asta. Este efectiv the mindset of the people there versus the mindset of the people here. Da. Și ce am putea noi să învățăm, că ok, e clar că e diferit, că e bine, că e rău, e discutabil, că e sunt cei mai whatever. Dar ce am putea noi să luăm bun de acolo și să, că nu vreau să fie o discuție că ăia sunt buni și noi suntem proști așa. Nu. What can we take from there, real, ce se poate implementa și aici, by gen tomorrow, if we just want to listen. By tomorrow? By tomorrow, mă rog. Păi, ca să-ți iau ultimul cuvânt, listen. Primul lucru care l-am putea implementa în România, mâine, este atitudinea față de feedback și a asculta părerea altuia. Dacă vrei să-ți dau așa ceva Stai foarte... că te explic, eu glumesc. Da. Apropo de... Da, tai că zic eu, da. Bă, fii atent, hai să spun o chestie foarte funny, da? Și o să îți răspund foarte concret la diferențe. Diferențe, vezi, nu le zic pe verticală, sunt diferențe. De bine, de rău, fiecare înțelege cum vrea. Fii atent, fața, expresia românului, nu vreau să generalizez, evident, sunt oameni și oameni. Expresia românului când primește feedback este aceea al unui om biciuit în cur gol în piața publică, înțelegi, de oameni care tocmai l-au trădat. Bă, fața, pur și simplu expresia, dacă când vii și spui, dai un feedback, nu generalizez, sunt români care știu să ia feedback stil american, bineînțeles, dar marea majoritate când vine feedback-ul, acest feedback este un blestem. Da? Bă, americanii... Vrei să mă certe? Da, să mă certe, exact. Noi nu avem în limba română
traducere directă. Apropo, tot discut cu toată lumea de chestia asta. Feedback, da. Nu există, zi-mi, te rog, dacă... Nu, lasă-mă găsesc. Păi nu există, noi nu avem vocabular. Opinie. Păi opinie, adversă. opinie, adversă. Gata, ai rezolvat-o. Te-ai prins? Opinie, părere. Da. Zi feedback în română. I dare you. Da, pare că este. Dacă nu avem cuvântul, mă. Și sunt studii care arată că language influences Da, normal. habits, da? Noi nu avem cuvântul feedback, da? Îți dau feedback, da, aici feedback. Dacă aș avea în română cuvântul feedback tradus cumva, nici nu știu cum am putea vezi, nu avem cultura să construim feedback. Da, nu. Ba americanul, Da, alte limbi îl aveau, oare? Adică ce are? alte limbi l-au? Ok, noi Canada, în franceză există, în germană feedback. Nu știu, putem să căutăm. Nu știu. Da, e interesant. Da, și cuvântul și întregul concept de feedback, da? Da, nu știu cum ar putea să, nu știu cum am putea zice. Dacă eu aș vrea să spun 100% în română, uite, ți-am livrat și tu ceea ce vii către mine, cum zici tu în română? Nu, îmi dai feedback, că așa știi să... Da, true. Sunt niște chestii beyond cuvinte și tot. E vorba de expresia când ne strângem pentru feedback, da? În America, bă, te strângi cu drag, adică gen vii să înveți, să... Ne strânge pentru feedback. Da, ne strângem în română. Bă, da. Capul nostru ne strânge să ne luăm. Hai, Da, vine, a venit feedback, înțelegi? Și care e problema? Pe lângă că ne strânge să-mi iau feedback, ne strânge să-mi iau, da? Mai și studia. Bă, dacă știai cum vrei de la început, Da. de ce dracu nu mi-ai zis? Bă, Că nu funcționează așa, Vezi că e pe frate. toate părțile. Deci n-avem noi, n-ai tu bandă de aia în casetofonul ăsta care înregistrează ca să vorbim tot subiectul, da? Toate diferențele. Pentru că e o cultură total diferită. Îți dau 1000 de exemple, îți aleg câteva mai puternice. Fii atent. Românul vine un brief, da? Să zicem. Și noi, în general, aici, practic, fiecare zice gata. Asta e the big idea, totul. Cu asta iau premiu. În America, și ce am învățat noi, și noi am avut norocul și de-aia avem foarte mare succes în Statele Unite, pentru că am fost cumva compatibili într-o oarecare măsură cu genul ăla de piață. Mulțumesc lui Dumnezeu. Fii atent, când vine brieful într-o agenție din România și știu multe și oamenii au tot circulat între ei, sunt cam aceiași oameni care circulă între noi agențiile, adică hai să fim serioși, cam 80% care au fost deja în toate, ne știu pe tot. Vine brieful pe masă. Reacție în România. Cu ăsta luăm premiu. Hai să facem ceva, de mult aveam o idee, eu vroiam să fac aia, aveam eu o idee. În America, vine brieful. Bă, ăștia chiar au probleme cu vânzările. Hai să vedem cum îi ajutăm. Pregătiți întrebările să ne clarifice. Fii atent, voi doi mergeți, faceți un survey în magazin, hai să vedem cum e experiența consumatorului. Tu, comandă online de la ei, vezi cum îți răspund. Fiți atenți. Asta e oportunitatea noastră să ajutăm business-ul ăsta. Că poate vine un premiu după, fine, whatever. Dar aici, fii atent, dar zic că nu e așa. Așa, să și înțelegem, pentru că tu înțelegi în America că dacă ăla merge business-ul și îl faci să crească, he will give you more money at the end. Absolut. Și așa faci un parteneriat pe termen lung și după aia pot la un moment dat să vii să zici, băi, de 3 ani, 5 ani de zile ți-a crescut vânzările cu X, hai acum, vino și tu și investește un X, Y sumă de bani și hai împreună să luăm un premiu care să ne ajute după aia să... Adică Deci reflexul ăsta, la noi reflexul este he goes down the road, până în fundul taxatoare, cum se zice. Și în America, de fapt, totul este, apropo de feedback, fii atent, tu vii cu brieful ca și client și feedback-ul către tine, bă, m-ai rugat să te ajut, e despre tine, mă. Acum, îți mai spun o chestie extraordinară care pe mine, bine, e de pe vremea când deschiseserăm noi deja în Olanda, acum 10 ani, când deja începusem noi să explorăm, să construim business internațional, da. Fii atent, frate, chestiile mărunte, deci românul are nu generalizez, atenție, nu vreau să generalizez, suntem oameni super ok, cunosc oameni super ok, dar o parte semnificativă. Ne alegem de pe masă din mai multe task-uri, alea babane, și investim în alea babane, unde trebuie să facem, că acolo e important. Bă, în alte țări, până și formatul ăla de PowerPoint, designul prezentării, fontul, cum alege, nu știu, îți dă de făcut îți dă de făcut o semnătură de e-mail, să zicem, da? Un client american. Vreau o semnătură. Felul în care răspunde și noi lucrurile învățate de la colegii de acolo, care lucrăm și care le facem și noi, da? Răspunsul vine sub formă de PowerPoint, în care îi explici cum te-ai gândit, contextul, cine se uită la semnătura, unde e văzută pe ecran, pe ce citește la mail-ul.
Dacă vede pe telefon, cum se vede semnătura ta? 90% primesc mail-ul pe telefon mai întâi, după aia se duc la laptop să răspundă. Cum se vede aia când a citit mail-ul, cum se vede când îți răspunde? E ușor să-ți ia din semnătură să te sune, ți-e ușor să dea link. Toate chestiile astea sunt puse într-un PowerPoint de 10 slide-uri și la sfârșit ea are semnătura. We treat every little thing with utmost respect. Înțelegi? Adică orice detaliu e luat în considerare la orice chestiuță, oricât de mic. Și de asta sunt anumite țări unde sunt cu problemele lor. Atenție, nu există țară, nu vreau să ridic în slăv pe nimeni, da? Eu I'm pointing out some differences. După care, fii atent și te rog și pe tine aici să intervii personal. Când un client când un client în România zice: salut agenție, am nevoie urgentă să facem următoarea campanie. Cam ce time frame înseamnă urgent pentru tine? Ce înseamnă urgent? Când zici că e mega urgent. Mega urgent. Da, mega urgent. O săptămână, 2. Ok. Mega urgent acolo. We're talking 1 to 2 months. Mega urgent, ai gen, bă, e mega urgent. Nu mă refer la situații critice când, nu știu, a căzut ceva și... Ok, nu, atunci da, tot, 2-3 luni. Știi ce zic? Una, 2 luni e fair. Da, asta spun. 1-2 luni e fair. Am crezut că gen a picat ceva și... Nu, cu picatul... 1-2 luni e fair. Adică cam așa de și noi. Păi, voi da, dar în general aici, urgent înseamnă ieri. Sau înseamnă 5 zile. Și atunci eu vin și spun așa, fie, tu când îi spui echipei... Da, și de unde vine asta? Vine din lipsă de planning corespunzător. Pentru că ăia au a plan de stick to it. La noi, cuvântul ăla, suntem foarte dinamici, știi? Acum este să fii dinamici, înseamnă că dacă ăsta a mutat stânga, scuze, fac o paranteză, de chestie foarte, înseamnă că discut cu echipa mereu. Și vin și zic așa: concurentul X are campanie TV, o să ne rupă. Zic, de unde știi? Trebuie să băgăm acum bani în TV. De ce? Care e pe TV? Așa și? Nu, sau ăștia de la nu știu care au făcut modelul ăsta de ceva în magazin. Trebuie să facem și noi ceva de genul ăsta. De ce? Pe ca oia, așa și? Adică nu orice campanie de marketing, dacă vedeți că e nouă, știți sau nu că funcționează neapărat. Și nu orice campanie de marketing pe care o face un concurent, trebuie neapărat să copiați. Ideea este următor: lasă-i să o facă, take your time, analyze it și hai să vedem rezultatele după. Că dacă eu pun apa asta aici, eu trebuie să vezi să o pună și aici. Poate eu pun aici și văd că aici e o gaură sub și poate picula. Adică, la noi chestia asta o văd foarte, pentru că nu știu ce vine, din lipsă de know-how, că așa am fost crescuți, că așa am fost obișnuiți, whatever. Dar gata, când se întâmplă ceva în piață, instant trebuie toți să facem ceva urgent. Întotdeauna ai avut, tu ca om de marketing ești foarte apropiat de cultura lor americană. Da? Ai și avut experiență acolo, nu? Adică parcă ai lansat un brand acolo, dacă mi-am amintesc. Am lansat partea de digital pentru... Păi, vârf de lance, ce vrei. Deci, you know how they think and you imported some of it in your work. Fii atent, ce spui tu în stil american, se zice așa și spun ce zic ei. Ca și parte din ce lucrăm. Fii atent, zic respond, don't react. Ei așa spun. Corect, foarte mișto asta. Ei așa spun. Și vine și noi avem situația acolo, se întâmplă chestii, da? Și we never react. We internalize the data, analyze the data and then formulate a response and implement it. Nu react. React, să ieșim și noi ca ăștia. Exact. Bă, nu faci nimic cu reaction. Și în viața personală e aceeași chestie. Always respond, don't react. Și în PR la fel. Never react. Da. Să te aștepți, înțelegi, vezi ce se întâmplă, you do the research and after that you go and do it. Dacă îi dai agenției timp, agenția livrează. Eu nu zic că agenția nu se mișcă și rezolvă urgențe și facem împreună, că ei are timp. Bă, da, acolo unde timpul are un impact foarte mare în calitatea livrabilului, bă, dă-le timp la agenție. 2. Nu știu că era pe net, desează ceva 5 minute și mai 2 ore și o zi. Frate, bă, oamenii de agenție au nevoie să gândească, asta nu ies peste noapte, știi, alea bune. Am să mai zic o chestie, apropo de că n-ai atins cu bugetul. Bă, frate, fii atent. Bă, o agenție, bă, chiar are un mega impact în business-ul tău, frate, adică nu poți să, if you give pay bananas, you get monkeys. Bă, așa e, frate, dacă tu... Văd că am găsit varianta română. De atâția bani, atâta pește. Da, de atâția bani, atâta pește, pentru că ideea este următoarea. Eu nu zic nu, dar dacă tu dai rată mai mare,
Ăla încarcă mai puțin. Că tu în România, și spun că am fost acolo, am văzut, am trăit asta, da? Bă, fratele meu, gândești, pune și în locul unui antreprenor. Dacă rata scade, tu trebuie să umpli în agenția aia. Și atunci dacă tu încarci foarte mult agenția, îți scade timpul de livrare și scade calitatea. What the fuck? Adică nu e rocket science ce zic. Dacă tu vii și îi spui ăla, bă, fie în loc de 50 îți dau 100, îți dau 150 pe oră, da? Păi la 150 pe oră tu zici, bă, l-am dat 150 pe oră și ce fac? În loc să am 4 clienți, iau 1 și iau 1 la 150 pe oră, da? Un client. Păi bă, frate, lucrează o armată pentru clientul ăla la bani, înțelegi? Și te concentrezi și ai timp și te așezi altfel, plus cu deadline-ul mare, buget mare, deadline-ul mare. Da, asta deja e, și cum e? E dream client. USA. Cum vezi viitorul industriei în România în clipa asta? Bă, e foarte interesantă întrebarea asta. Noi credem, deci ca să fim foarte clar, noi suntem în continuare foarte activi și în piața asta de aici, avem niște clienți strategici pe care îi iubim și cu care construim de 6-7 ani deja, adică ne-am păstrat clienții cu noi. Ei beneficiază de know-how deja noi suntem acum prezenți în 43 de țări. Ce tare. Da, 43. Și bine, focusul nostru cu Infinit este US și câteva țări foarte mari din EMEA, din Europa. Deci cumva noi suntem activi cu Infinit în 14 țări, dar cumva interacționăm cu proiecte din toate 43 de țări ale grupului. Ținem foarte aproape clienții din România, participăm la pitch-uri strategice aici, sunt branduri care ne dorim și aici, doar că cine lucrează cu noi beneficiază acum instant de ce se întâmplă de acolo. Bineînțeles, vii la mine, ești retail, eu ți arăt ce fac în retail pe US. Ești auto, eu ți arăt ce se întâmplă în, nu știu, în Detroit. Adică la mama lor, they instantly access, clienții noștri din România au acces instant la tot know-how-ul ăsta, plus le facem cunoștință cu colegi de-ai lor din alte țări. E foarte funny ce se întâmplă in a good way. Acum, fii atent, viitorul România, dacă vorbesc strict de România, eu am observat așa. Advertising-ul nu mai are cum să funcționeze într-un mod nedigital. Punct. Gata. S-a terminat. Nu mai există. Și dacă, nu știu, sunt încă branduri care își fac reclamă TV și văd că nu au ridicate campanii de pay-per-click în timpul reclamei la TV. Și văd că scrii brandul care l-auzi la televizor și îți apare concurența care biduiește pe ei. Punct. În continuu. Azi, ieri, se întâmplă asta, da? Eu fac reclamă la X, când scriu X îmi apare ad-ul lui Y, că a fost mai deștept ca X. Ăia se laudă că au făcut nu știu ce spot TV și creativitate în spot TV. Dacă în lumea caută produsul, e competiția pe Google. Punct. N-ai ce să discuți cu mine. Deci nu am ce să discut acum. Problema este așa, să vorbește în continuare foarte mult de zona asta de digitalizare, fără un grasp adevărat asupra tehnologiei. A mers până acum, da? Puteai să fii o fabrică de spoturi și print și să vorbești de digital și să faci un site în Flash. Puteai. Dacă mai ții minte Flash-ul, da? Puteai să o faci. You get away with it. Știi? Dar fii atent ce se întâmplă. Din spate vine zona de compliance. Vine zona de pretenție asupra tehnologiei, date, chestii, lucruri. Nu prea mai poți ca infrastructură să mizezi foarte mult, să fii o agenție integrată fără să stăpânești cu adevărat zona asta de digital. Da? Aici este de fapt unde se va întâmpla un declic foarte mare în România. Da? Și îl văd venind. Și atunci, practic, eu ce cred că o să se întâmple concret? Cred că agențiile care sunt foarte puternice din punct de vedere creativ se vor focusa strict pe content. Vor învăța să facă content 80% de online. It's the truth, adică punct. Da. Și vor fi extraordinari pe content și acolo vor trage linie și vor înceta cu discursul că integrează sau fac digital. Eu asta cred. Pentru că nu au cum, n-ai cum. Nu mai poți, pentru că fii atent, tu acum când vrei să faci un site de campanie, îți vine legal, security și IT la masă. Și tu zici, da, ideea e că apare ăla și vorbește. Da, dar zi-mi, te rog, ce tehnologie folosești, unde e hosting-ul, datele sunt Uniunea Europeană, știi? Și tu zici, da, ideea e ăla care face frumos în spot, știi? Da. Ok, înțelegem, dar hai să discutăm și IT. Pe legal grounds. Absolut. La disclaimer acum, sunt nebunie pe disclaimer, este haos în piață. Cum facem cu third party cookies la anul? Bă, asta e o... Și eu se pare tare că mă duc la conferințe și mă întreabă lumea și nu știu ce se întâmplă.
Bă, pe nu, nimeni nu știe ce se întâmplă și fii atent, tu mă întrebi și gândește că primesc întrebarea asta în 6-7 limbi străine, știi zi? Ziua română. Nu, ce încerc să spun e că ai companii americane care își fac sau suntem implicați când discută lucruri de genul ăsta pentru toată lumea, da? Și atunci uite, una din problemele principale este din America privită, da? Din America, problema cu Europa este că fiecare țară face ce vrea. Și am acum o implementare, da, fără să intru în detalii, în care ăia sunt disperați că trebuie să facă ceva pentru Franța, ceva pentru UK, care ok, nu e, mai e, știi? Ceva pentru Germania total diferit, înțelegi? Și practic ei trebuie să ultra customizeze deployment-ul pentru fiecare țară ca să fie compliant cu niște mici chichițe care într-o țară din UE ești perfect compliant și în alta nu ești, dacă îți vine să crezi. Deci e crazy, da, e crazy că și la voi. Și atunci discuția e așa, cum o văd eu, ce facem cu situația asta și nu e, e doar asta, dar o să mai vină câteva limitări. Părerea mea este că trebuie construit foarte mult în direcția de comunități owned. You need to own the people that buy your brand. Și ei trebuie să vină de bunăvoie, să le dai valoare și să stea cu tine în comunitățile tale. Eu spun sincer, după părerea mea, în următorii 1-3 ani, banii ar trebui să ducă în loyalty, mulți. Okay. Grupul nostru tocmai a cumpărat o companie specializată în chestia asta și o să o lansăm și în România, bineînțeles. Mai întâi o să mergem puternic în Statele Unite, să accelerăm acolo. Se numește EC Global. Și e o super companie care a construit niște platforme de genul ăsta pentru cele mai mari branduri din lume. E ceva extraordinar ce fac colegii noștri noi de la EC Global și uite, ai o direcție care va rezolva o mare parte din challenge-urile astea. Să poți să-ți construiești comunități, să faci gamification în comunitățile astea, știi? E doar un exemplu prin care noi încercăm, la fel, mai avem o platformă noastră extraordinară în zona asta de B2B2C, de loyalty, da? În care folosim gamification și algoritmi de gamification, de exemplu, să motivăm și să ținem engaged, de exemplu pentru FMCG, de la fabrică, distribuitor, Horeca, până la consumator, știi, care comandă produsul în restaurant, de exemplu. Și atunci aici trebuie mers, pentru că altfel ești between regulations and the big players. Da, și exact. Și IT. Și practic ești acolo la mijloc. Deci sunt soluții, știi? Trebuie doar să... Eu știi cum o povestesc? Zic așa, bă, până acum tu și îți cumpărai un cookie de la magazin și era foarte bun. Și îți cumpărai ce cookie vrei tu. În funcție de câți bani aveai, îți cumpărai ce cookie vrei. Mai pe healthy, mai cu M&M peste, mai alb, mai negru, mai cu ciocolată, mai cu whatever. Îți cumpărai ce cookie vrei tu și era perfect. De la anul trebuie să înveți să-ți faci cookie acasă. Și să-ți faci cookie-ul tău și să ai rețeta ta proprie. Da, exact asta. Și dacă vrei să-ți faci diversificare, trebuie să-ți înveți o nouă rețetă și să păstrezi rețeta aia undeva și să o ai acolo și să păstrezi ingredientele. Da. Adică cam așa este. Nu am la magazin să cumpăr cookie, I need to learn to make my own. Exact. Și trebuie să învăț să folosesc cuptorul, că nu știam până acum să folosesc mixerul. Da. Adică this is the case. Da, și you need strong partners to do that. Și un lucru care vreau să-l menționez și e foarte important, mai ales pentru privitorii tineri, că am înțeles că podcastul ăsta e mai mult pentru tineret și helping out. Niciodată, dacă ești agenție sau marketing, niciodată nu o să greșești dacă tot ce faci în interesul consumatorului. You can never go wrong with that. E o regulă de aur și orice ai construi, niciodată nu trebuie să pui, și o să sune ciudat, dar niciodată nu punem brandul pe primul loc, ci consumator. Împreună cu brandul punem consumatorul pe primul loc. Adică, ce îi livrez eu lui ca să rămână cu mine? Cum îi dau eu lui valoare? Cum îi dau distracție? Cum îi facilitez canalul digital prin care să-mi cumpere produsul? Da? Cum îi înțeleg nevoile și răspund la ele? Cum îl înțeleg pe el în viața lui și produsul meu îi aduce valoare cu un layer de servicii digitale deasupra? Atâta timp cât țineți consumatorul pe primul loc și nu uitați că el e șeful tuturor și al brandului și al agenției e deasupra tuturor. Dacă îl ții în mijloc, îi aperi interesul, privacy-ul, ai grijă de el cum trebuie, pe bune, corect, știi? Da. You never go wrong. E o lecție foarte importantă. True. Și povesteam într-un board meeting săptămâna trecută, nu știu, noi avem o divergență și explicam, zic, băi, vedeți voi blocurile de acolo, de la birou, știi, le vedeți pe toate alea, dacă oamenii ăia nu mai cară
produsele în casă, noi aici putem să dăm pe ce vreți voi. Da. Noi aici putem să povestim ce vreți voi. Ne știi cât de frumos e, vorbim de asta, vorbim de pancarul ăsta, analizăm cifre, analizăm ce vreți să analizăm. Dacă oamenii ăia nu cară cu mânuțele în apartamentul lor ce vindem noi, Da. sunt doar discuții și atât. Plecăm acasă dacă mai avem casă. Așa e. Terminăm așa un pic aspirațional la sfârșit. Că deja avem o oră. Din 20 de minute am făcut o oră. Zboară timpul. Tot încerc să fac un podcast de 20 de minute, nu iese. Doar cu asta mi-au ieșit, că erau scurte. Spune-ne la sfârșit cea mai mișto campanie, ori pe care ai făcut-o, ori care te-a inspirat pe tine și what stand out for you? Băi, și eu o să-ți răspund inspirațional, nu neapărat în felul în care vrei tu. Okay. Sunt foarte multe campanii care m-au inspirat de-a lungul timpului, deci n-ar fi corect față de multe să dau un singur exemplu. Ideea este următoarea. Unde mi se pare mie că se atinge cu adevărat sweet spot-ul, este cu acele campanii care au un impact real în viața oamenilor și beyond selling the product. Adică sunt foarte multe exemple de genul ăsta, da? Care îmi vine acum în minte de la aia cu peștișorul ăla de fier care îl fierbeau într-o țară că aveau lipsă de deficiență de fier. Da. Da, nu mai știu cine a făcut-o și cum, dar gândul în sine mi s-a părut amazing. Vezi că nu dau ca exemplu, mi se pare nugget-ul ăla de insight. Băi frate, stop, adică despre asta e vorba. Sau și noi am făcut o campanie destul de recent pentru un mall cu blind date în care am atras atenția asupra numărului de nevăzători din România și a fost o campanie care mi-a fost foarte dragă mie și agenției noastre, în care am făcut un blind date, da, și am filmat. La propriu. Da, blind date era un întuneric și o influențăriță cu câte o persoană și când s-a aprins lumina, doar o persoană a început să vadă, alta a rămas tot în întuneric. În blind date-ul ăla. Da, a fost amazing, m-a mișcat. O să-ți dau și video dacă vrei să-l pui în podcast să-l arăți. Da, cred că pentru Ancor a fost proiectul. Da, și m-a mișcat foarte mult pentru că exact așa s-a întâmplat, adică wow, știi, și atunci te pui în locul oamenilor, începi să înveți niște lucruri și pleci cu un gând, adică it's beyond sales, știi? Și atunci mi se pare că lumea va aparține brandurilor care înțeleg că nu are cum să mai fie despre bani și doar despre bani. Un business trebuie să producă, să nu ne mințim aici, că nu sunt organizații caritabile, dar poți să produci... Că oamenii care sunt consumatorii tăi oricum trebuie să cumpere cu ceva, adică tu trebuie să cumperi cu ceva. Da, poți să produci în atâtea feluri și dacă faci un pic de efort și mai renunți un pic la profit, că nu-ți trebuie tot ăla, bă, și investești un pic și faci un pic de efort, poți să produci fără să distrugi în jur, ba mai mult, poți să produci și business-ul tău construind în jur și lăsând ceva mai mult, da? Și atunci cred că, și dacă ar fi să las un mesaj pentru viitorul industriei noastre, întotdeauna să caute oportunitatea, da? Să se folosească de un brief, de oportunitate de comunicare, să dea tot timpul un mesaj mai mare, mai de viitor, un mesaj care să poată să aibă un impact real asupra oamenilor în bine. Să schimbe lumea cu fiecare brief rezolvat, fiecare banner, spotuleț, postare de Facebook. Bă, nu toate sunt făcute să schimbe ceva. Dar dacă ai schimbat părerea unui om și a făcut ceva mai bine în ziua aia și a impactat alți 10, your job is done. Asta e ce mă impresionează pe mine la campanie. Și eu o să terminăm podcastul. Gata, asta a fost. Mulțumim mult tot, Alex. Eu mulțumesc. No need for thank yous, the pleasure is all mine. That's my